Salutare tuturor, eu sunt Emil Rengle și îmi pare extraordinar de bine să vă spun bine ați venit la al doilea sezon de Double Challenge. Aproape că nici mie nu vine să cred că în sfârșit, după 2 ani de așteptare, pot să vă spun că îi dăm astăzi drumul la al doilea sezon. După un prim sezon de succes care a strâns peste 18 milioane de vizualizări pe YouTube, cu 7 artiști, Alina Eremia, Ami, Nicole Sherry, Cristina Ștefania, Speak, Noaptea Târziu, Mădălina de la Red Blond, Aris, în sfârșit am revenit cu un sezon nou, 7 episoade noi, 7 artiști noi, 7 invitați, 7 piese noi, coreografii noi, 7 grande finale noi! Let's go! Doamnelor și domnilor, urmează acum să vă prezint primul episod din sezonul 2 de Double Challenge. Începe cu, aplauze vă rog, Cristina Pucean! Îți mulțumesc foarte mult, Cristina, că ai acceptat să vii în Double Challenge. Mă bucur foarte tare că ești aici. Îți mulțumesc și eu. Și eu mă bucur foarte tare că sunt aici și am acceptat invitația ta. De foarte mult timp lumea îmi scrie de ce nu avem noi doi o colaborare, de ce nu dansăm împreună, de ce nu facem ceva împreună. Mai bine mai târziu decât niciodată, nu? Și cred că momentul acesta să facem treaba asta în Double Challenge este cel mai bun moment. Crede-mă că abia aștept. Și mă bucur că ești aici. Eu și cu Cristina ne-am văzut o singură dată până acum în viața asta. Anul trecut la Fashion Week am avut un eveniment unde am performat amândoi. Și acolo am schimbat niște vorbe, am și făcut un TikTok împreună, o să vedeți un pic din TikTok-ul acesta chiar acum. După care ne-am mai auzit pe Instagram de câteva ori, până când m-am decis să încep al doilea sezon cu Cristina, i-am scris un mesaj și ghiciți ce? A acceptat. Acum e aici. Normal, cum să nu accept o colaborare cu tine? Mie mi se pare fascinant cum tu în lumea manelelor ești cea mai tare. Adică ori de câte ori mă uit pe YouTube și caut filmulețe cu tine, felul în care dansezi, să știți că tehnica aceea din șol, din piept, mă înveți și pe mine. Dar tu mă înveți să dansez și eu. 100%, exact, da. Okay, atunci mă știu. Deci pe tocuri, da? În sala de dans da. Pe tocuri. Cristina, ca să te cunosc mai bine și eu și voi cei de acasă, ți-am pregătit 5 întrebări fulger. 5 întrebări la care te invit să răspunzi fără să te gândești prea mult. Cum îți vine, cu ce îți vine, să fii sinceră, ești pregătită să facem asta? Încerc, dar totuși m-ai luat cam prea de dimineață, așa, nu știu cum să-ți explic. Hai trezire, te trezești cu mine. Ok, hai să vedem. Deci, 5 întrebări fulger pentru Cristina Pucean. Îi dăm drumul. Care a fost cea mai mare sumă care ți-a fost băgată la sutien? Chiar trebuie să spun? Măi, eu cred că nu sunt singurul care sunt curios. Te-am văzut acolo pe filmulețe și știu că după concerte se strâng niște bani. Suntem curioși cam cât? Prefer să nu răspund. Diferă de la eveniment la eveniment? Da, logic. De la artist la artist? Uh-huh. Ok, poți să-mi spui care a fost cel mai puțin? Adică e cineva care să-ți bage 10 lei? Da, dar nu i-am primit. Ok, a doua întrebare. Care este manelistul cu care ai face dragoste? Nu. Dacă ar trebui să te gândești. Nu. Cel mai atrăgător pentru tine? Prefer să fim decât colegi și atât. Ok, Cristina, nu vrei să divulgi? Nu. E foarte dimineață. Credeți-mă, Cristina, cred că trăiești un șoc acum. Efectiv, un șoc. Dar vino mai aproape, că simt că fugi. De când am început să-ți pun întrebările, fugi. Hai să terminăm cu întrebările, zic. Bun, a treia întrebare. De-a lungul carierei tale ai dansat pentru foarte mulți artiști. Care este artistul pentru care nu ai mai dansat niciodată? Nu am, practic, un manelist pentru care nu aș mai dansa sau un alt oarecare artist, nu. Ce frumos, cu toată lumea te înțelegi bine și ți-a plăcut colaborarea. Perfect, bun. Acum, spune-mi, te rog, ceva ce nu îți place și ai schimba la mine. La tine? Întrebările. Și ce fel de întrebări ți-ai pune? Nu știu. Cum faci să te trezești atât de frumoasă? Nu știu, habar n-am. Întrebări ok. Întrebări de prințese. Da. Cum dormi? Cum te odinești? Ce cremă folosești dimineața? Bine, hai, ai scăpat. Mai ai o singură întrebare. Ultima întrebare. Hai. Ai un frate și o soră. Care este favoritul tău? Fratele meu. Vă înțelegeți mai bine? E mai mare? Da. Sunt amândoi mai mari decât mine, dar cu fratele meu petrec mai mult timp, mă cam ceartă uneori, dar eu fiind cea mai mică, mereu asta e rolul unui frate mai mare. Da. Cristina, te-ai descurcat cu brio. Dacă ai trecut de aceste 5 întrebări, ce te așteaptă de acum încolo va fi floare la ureche. Ok, să începem. Pentru cei care poate nu ați văzut încă sezonul 1 de Double Challenge, haideți să vă explic care este mecanica. Ce înseamnă Double Challenge? Double Challenge înseamnă că în prima fază, aici în studio, vom învăța o piesă împreună. Vom alege o piesă împreună pe care vrem să dansăm, o învățăm, o cântăm,
o înregistrăm și o remixăm. În momentul în care avem remixul gata, plecăm în sala de dans, facem dansul, coreografia, lucru care ar trebui să iasă beton, pentru că va fi cumva ceva inedit, stilul tău cu stilul meu, să le combinăm, o cred să că... iasă ceva bombă, clar! Va fi fire! După ce avem gata această combinație de piesă și cu dans, urmează grand finale. Grand finale înseamnă performanța în care noi cântăm și dansăm această creație pe care s-a născut astăzi. Cristina, ce părere ai? Abia aștept. Tu ai văzut sezonul întâi? Da, am văzut. Ai avut și vreun episod preferat, un artist? Da, cel cu Cristina Ștefania mi-a plăcut maxim. Bineînțeles și celelalte, dar acesta în mod deosebit. Dă-mi te rog frumos mâinile, pentru că, într-adevăr, fiind primul episod din sezonul 2, ți-am pregătit foarte multe surprize. Și mai este una foarte, foarte mare pe care am să ți-o divulg chiar acum. Îți propun ca astăzi să nu facem doar un cover și o coreografie, având în vedere că acest al doilea sezon îl vom face în colaborare cu Global Records. Ne aflăm chiar acum aici la Global Records. Avem o echipă profesionistă pregătită în spate, o echipă pe care tu încă nu ai cunoscut-o, să ne ajute să devină acest vis al meu realitate. Cristina Pucean, îți propun ca astăzi să nu facem un cover, da? Să ne facem piesa noastră cap-coadă, intrăm în sala de repetiții cu dansatorii, mâine filmăm videoclip și lansăm piesa noastră cu videoclipul nostru. Când aveai de gând să-mi spui? Adică... acum! Totul se întâmplă acum, pe moment. Totuși este foarte devreme pentru mine, m-am trezit atât de dimineață, eu încă nu activez la această oră și îmi dai așa o veste. Nu știu dacă sunt liberă, nu știu, stai! Este o nebunie! Este o nebunie, credeți-mă! Ok, bine, atunci dacă am eveniment, o să-l anulez și o să vin să facem cel mai tare videoclip, yes! Cea mai tare coreografie și cea mai bună melodie! Let's go, Cristina! Amazing! Asta e vibe-ul! Rengle cu Cristina Pucean în colaborare, lansează prima lor piesă cu videoclip, făcut totul în 2 zile! Am impresia că încă visez, dar sper să fie un vis... frumos și să nu fie frumos un coșmar! Și să nu... Hai să intrăm în studio, asta e vibe-ul, acum cât suntem așa pe vibe-ul ăsta, let's go! Venga! Let's go! Mergem în sala de dans. Și am ajuns pe teritoriul nostru, suntem în sala de dans, Cristina. Deci încă nu-mi vine să cred. Ușor, ușor, obișnuite cu ideea că facem un super clip astăzi! Anais, Cristina, Lucas, ce faci? Mă bucur să te văd, Monica. 3 artiști magnifici care astăzi ne vor ajuta să facem o coreografie, să construim totul pentru videoclip. Piesa s-a născut în studio, se numește Benga. Piesa a ajuns la voi mai devreme, până am ajuns. 5 minute înainte. Până să venim în sală, deja la ei au ajuns piesa. Ca să înțelegeți, totul s-a întâmplat în studio, am făcut piesa, am ajuns la voi. Scenariul filmului nostru este dezvirginarea fetei prima seară, când se dă la măritat, să zic așa. Avem 3 cadre late și mari. Totul este bazat pe dans de la început până la final. Prima parte o filmăm la o șatră, pe câmp, unde începe petrecerea. Bărbații și fetele se pregătesc pentru această celebrare a pierderii virginității Cristinei Pucean. Șoc și senzație. Fetele ne ademenesc pe noi bărbații, ne câștigă, vom intra în cort, unde se întâmplă, ghici ce? Nebunia. Hai să o numim nebunie. La nebunie va trebui să construim un duet senzual, sexy, din care să se înțeleagă că ți se întâmplă ce ți se întâmplă, dar bineînțeles să fii într-un mod artistic. Vedem acum, fetele aici trebuie să mă ajutați să construim coreografia pentru Cristina. Nu mi-ajunge că combinăm manele cu pop. Vreau neapărat să intrăm în filmul lui Lucas. Lucas este născut în Buenos Aires. A călătorit în toată lumea, a ajuns în România. Cântă stilul flamenco, dansează în stil flamenco și aș vrea să combinăm. Scopul final al nostru este să creăm ceva frumos, creăm artă, să... bineînțeles, să celebrăm diversitatea, faptul că fiecare vine dintr-o cultură diferită. Hai să ne bucurăm de artă cu toți împreună. Asta este vibe-ul de azi. Ok, noi... Avem o vine din tradiția dansului indian, doar că când s-a adus nomad, toți gipsii care s-au dus din India spre Spania,
Deci totul se leagă, gypsy, de acolo. Da, tot e gypsy. În mare parte cam asta e coreografia, avem încă multe de făcut, nu pot să zic că suntem gata, avem piesa gata, avem ideile coreografice gata, noi o să rămânem acum în sală să mai repetăm. Guys, asta a fost pentru ziua de astăzi, s-au întâmplat foarte, foarte multe, piesa e gata, se numește Benga, este bengoasă, coreografia va ieși blană, ne vedem mâine pe platou de filmare. Let's go! Nebunia a început, suntem pe set, nu vine să cred ce se întâmplă, ieri am în studio, mie nu vine să cred, dar aminte Cristinei care acum se pregătește, se machiază, se schimbă. Suntem pe set împreună cu dansatoarele frumoase, Esmeralda, Paula, Linda, Iosa Linda, Raluca Netca care este regizoarea clipului. Esmeralda care s-a mișcat fabulos, extraordinar, sper să iasă ceva bun. O să iasă extraordinar. Let's go! Îl avem aici pe Ify care a stat la styling, pe Basan cu toată echipa care a fost la styling. Cred că e visul oricui se întâmplă asta, de pe o zi pe alta, să te trezești direct cu o piesă, cu videoclip, cu scenariu, cu styling, cu atât de mare echipă. Este amazing și mai există un secret de care nu știe nici măcar Cristina Pucean. Este un trofeu, trofeul Double Challenge. Pentru că ce este nou în acest sezon, al doilea sezon, este că acest trofeu va ajunge de la Cristina la un alt artist. Iar al doilea artist care va fi double challenge-uit, va fi ales în totalitate de către Cristina Pucean. Deci, la oricine ajunge, trebuie să treacă prin același proces prin care a trecut Cristina Pucean. Doamne. Nu uitați, guys, avem 7 episoade în al doilea sezon, 7 artiști diferiți, 7 clipuri, concerte diferite. Multe inimioare, vreau multe inimioare, roșii, comentarii. După styling puteți să vă dați seama în ce film ne-am dus? No, eu nu-mi dau seama. Nu-ți dai seama? Nu. Rock, în filmul rock. Nu e obvious? But da. Russian rock. Russian rock? Russian rock. Asta e. E o băutură asta, sigur. În mod normal voi sunteți obișnuiți să vedeți acum grand finalul, însă astăzi o să vedeți un pic ce se întâmplă pe set. Cristina e într-un semi-șoc, nu știu dacă realizează ce îi se întâmplă, dar asta îmi place cel mai mult. Nu pot să cred ce mi-a făcut Emil, deci m-a zăpăcit. Ieri doar am mers să tragem piesa, astăzi facem clipul, ținute peste ținute, coafiuri, machiaje, deci credeți-mă că nu mai pot, dar o să iasă ceva bombă, ceva blană, blană, blană. Avem un vibe foarte, foarte bun și o să vedeți surpriza pe care noi v-am pregătit-o. Mua! Vă pupăm! Ești curajoasă și se întâmplă tot ce se întâmplă acum. Vreau să te ofer acest trofeu, trofeul Double Challenge, You Are Double Challenged, îl meriți. Felicitări pentru curaj, pentru nebunie, că trebuie să fii nebun să te bagi în așa ceva, pentru talent, faptul că share-uiești asta cu mine, cu fanii noștri. Cristina, trebuie să știi ceva foarte important despre acest trofeu. Te ascult! Acest trofeu îți aduce ție o putere foarte, foarte mare și o putere importantă în România. Știi ce putere? Nu. Îți aduce puterea de a challenge-ui următorul artist care va trece exact prin ce ai trecut deci și tu. Acest premiu nu o să îmi rămână mie, o să-l dau mai departe. Mă, noi suntem pe bogăție, o să rămână la tine, mai avem încă un premiu pe care îl dai mai departe. Ok, perfect. Deci, până la finalul acestui clip, acestei zile, să te gândești pe cine vrei să challenge-uiești să treacă prin ce ai trecut și tu. Este cam greu, dar mă voi gândi. Perfect. Let's go! Zic de atâtea ori let's go, dar deja e face parte din mine. Am ajuns la a doua locație, undeva pe câmp, nu știu exact unde suntem, unde filmăm cu toată șatra care s-a strâns în spate. A sosit și Raldea, vrăjitoarea care îmi va citi în palmă și îmi va spune un viitor bun, zic eu, nu? Trending ceva cu proiectul ăsta? Doamne, așa să fie numărul 1. A ajuns și Lucas, cel care o să danseze flamenco la finalul acestui videoclip. Creația artistică care va lua foc la un moment dat. Sper să ne vedem la lumina focului și se bade și dansul. Cred că doar această lumină avem, nu știu mai multe despre acest detaliu. Dar în schimb știu ce challenge am pentru voi. Câștigătorul va fi cel care ghicește de câte ori s-a zis let's go în acest prim double challenge. Vreau să vă mulțumesc pentru toată susținerea pe care mi-ați acordat-o la primul sezon de double challenge. Au fost 7 episoade foarte tari cu artiști invitați mișto, cu good vibes din partea voastră. Acesta este și motivul pentru care am început al doilea sezon. Iar pentru că părerea voastră contează foarte mult,
Vreau să lăsați în comentarii ce artiști, pe cine vreți să invit eu în al doilea sezon. De-a lungul următoarelor episoade o să strâng eu, împreună cu echipa asta frumoasă pe care o am, comentariile și ultimul episod bonus, invitatul va fi ales de voi. Așa că scrieți în comentarii, let's go, pe cine vreți să chem în Double Challenge sezonul 2. Asta a fost ziua noastră de filmare. Cristina, cum te simți? Foarte bine. Ești obosită? Nu, ești deloc. Superbă și după atâta muncă. Te-am răpit pentru două zile întregi. Am făcut piesă, am făcut clip. Abia aștept să vedeți și voi, guys, ce a ieșit. Este bombă, e o energie fantastică. Noi suntem obosiți rău de tot, dar am meritat absolut 100% tot efortul pentru ceea ce a ieșit. Sper din suflet să vă placă și vouă. Trebuie să ne susțineți. Să vă placă și vouă. Sperăm să ne susțineți, să ne fiți alături. Puteți să ne ajutați, bineînțeles, lăsând un comentariu la acest Double Challenge. Ce ajutor avem noi nevoie când apare clipul? Like, share, comment. Vizualizări multe, multe, multe. Mulțumim frumos. Îți mulțumesc și eu, Cristina, ești cea mai tare.